Ai grijă la mobilă să nu se lase pe el. Nu se lasă cu aia. Da, pune și casca, te rog frumos, pune și casca. Pune și casca. Băi, dar trebuie să ieși de un evident frumos în potaie, că papura. Pune o casca, pune casca, pune casca. Ai filmare, ăi. E filmare, hai, hai, hai. Hai, pupați-mă! Hai, hai așa, că nu poți să nu fără casca. Bagoare, bagoare! Ia uite! Vezi cum se poate în fața? Bă, nu vă mai jucați pe acolo pe mobilă, vă rog eu. Bă, țache, dați-mi jos pe trecut. Mi-l dai pe mine, da, da, da. Țache! Ia, frate! Audea! Ce am făcut? Dar e tot marchit, Băi, țache! Dar, bă, nu, dacă stăm o poză, n-am văzut în viața mea motor în casa unui om. Ai dat jumătate. și așa, mi. Vreau să fac o poză cu el. Bă, da, lasă ce am eu. Aveți treabă, voi.